Încă o dată bună dimineața. Pentru cei care nu știu, sunt Gabriel Diaconu, sunt psihiatru, sunt unul dintre cei care au scris critic la adresa dosarului electronic de sănătate. M-a interesat foarte mult, dacă mi-ați satisface o curiozitate oareșcum istorică. Din câte am înțeles eu, din informațiile disponibile publice, pe 4 aprilie 2014, toți utilizatorii SIUI au fost obligați să implementeze un update de soft, despre care nu știau. Prin acel update de soft, sute de mii de oameni care putem presupune că și-au dat acordul, dar nu pentru transfer de date, au fost transferați între două baze de date, adică între baza de date SIUI și baza de date a ceea ce urma să devină DES. Acest proces era, insist, obligatoriu. Până în luna mai 2014 s-au transferat 700.000 de dosare de pacienți. Curiozitatea mea istorică este dacă la acel moment Casa Națională de Asigurări de Sănătate și operatorul de soft cu care contractase casa avea o bază legală să facă asta. Pentru că dacă nu, vorbim de un furt de date făcut doar pe marginea unei legi care a fost menționată și mai devreme pe legea 677, care spune că nu e nevoie de acord preliminar când există un interes major public. Singurul interes major la acea vreme era dezvoltarea DES și era de fapt un interes al unei părți din societate. Mulțumesc! Deci am intrat golez-nolez în capitolul numit Implementarea DES. Câte știu, în acel moment exista o modificare în legea 95 privind utilizarea dosarului de sănătate. Dați-mi voie să vă corectez, modificarea a fost ulterioară acelui moment. Mă rog, nu cunosc acest aspect. Tratez și mă discutăm. Ce aș vrea însă să nu pierdem din vedere este importanța acestui sistem, acestui nou concept, în a proteja și promova sănătatea. Deci avem cu toții o responsabilitate privind utilizarea acestui sistem și a vedea, în primul rând, beneficiile lui pentru starea de sănătate a unui pacient. Iertați-mă că intervin, dar la un moment dat Casa Națională de Asigurări decide să introducă un nou update de soft privind DES, prin care se mută din nou baza de date. Există un mecanism de control din partea medicilor și pacienților prin care să opteze vis-a-vis de acel update de soft. Ultima oară când ați făcut asta, în 2014, nu se putea accesa SIUI-ul decât dacă instalai update-ul. Atenție! Este același lucru pe care poate să-l facă un hacker, care să introducă un cod aberant și prin care să deturneze datele personale a unor sute de mii de oameni. Corect. Dacă ne puteți răspunde la aspectul ridicat de domnul doctor? Îmi notez problema asta și... Asta trebuia știută din prima, nu e de notat așa ceva. De 27 de ani au... Ne-am întâlnit aici ca să discutăm controversele și vulnerabilitățile DES-ului și nu beneficiile, că despre evidența datelor medicale nu este necesar să discutăm. Este o evidență, este o necesitate, o cunoaștem. Corespondența între noi și celelalte nivele, între noi semnând asistența medicală primară și toate nivelurile de asistență medicală, fluxul datelor medicale este absolut important. Nu asta ne-am adunat să discutăm. Știm. De aceea, medicii de familie, cel puțin în implementarea tuturor proiectelor informatice ale Casei Naționale, au zis, da, prezent, am ajutat. De data asta, considerăm că există vulnerabilități. De aceea ne-am adunat să discutăm vulnerabilitățile și nu beneficiile. De aceea aș vrea să dau cuvântul. Am văzut acolo pe cineva care dorește să pună o întrebare. Doar să vă declinați statutul medic sau pacient. Eu pot spune și numele, nu știu fel de problemă, Mircea Galea mă numesc, în calitate de persoană fizică sunt și cu nădejdea de a nu ajunge niciodată în calitate de pacient, ca să spun pe adevărat. Aș vrea să fac o singură mică completare, mai că trebuie să plec, din punct de vedere legislativ și în special pentru reprezentanța avocatului poporului. În legea sănătății există și un articol 131 prim, pe care cred că v-a scăpat, la care, la litera B, spune următoarele lucruri. Raportarea datelor prevăzute la litera se face către Ministerul Sănătății, obligă trimiterea datelor
specifice către Ministerul Sănătății, structurile de specialitate ale Ministerului și după caz către Ministerul instituțiile cu rețea sanitară proprie pentru construirea bazei de date la nivel național în vederea fundamentării deciziilor de politică de sănătate, atenție, precum și pentru raportarea datelor către organisme internaționale. Din câte știu eu, organismele internaționale, adică Organizația Mondială a Sănătății, îți transmit date statistice și nu date personale. Adică chiar legislația, legea 95, într-unul din articoluri, obligă transmiterea acestor date și mai departe. Cum putem avea noi această siguranță? Și, părerea mea personală, se impune obligativitatea acordului exprimat a consimțământului fiecăruia dintre noi atunci când medicul trimite mai departe sau nu orice informație de sănătate. În lipsa acestei prevederi legale, totul este abuziv, dictatorial, încalcă Constituția, inclusiv articolul 23 din Constituția României, pe lângă 26 și 53, aliniatul 1, cu libertatea individuală și siguranța persoanei sunt inviolabile. Păi, numai asta nu este. Iar apoi, orice fel de constituirea acestei baze de informații personalizate cu datele sănătate a fiecăruia, am văzut că poate ajunge pe mâna cui nu trebuie. Nu vorbim că atunci când o persoană poate eventual să fie numită într-o funcție publică, dacă cuiva nu-i place, îi poate adăuga chiar și un diagnostic. Exact. Și după aceea, până când își va demonstra nevinovăția sau faptul că nu a avut niciodată așa ceva, s-a dus totul de rău. Deci cam asta am vrut să adaug, pentru avocatul poporului special. Am înțeles, o să mulțumim și plec. Mulțumesc. Doamnele de la avocatul poporului, cineva de Doamnele, puteți să ne răspundeți? N-ați fost foarte punctual, specific în întrebare. Am spus, este vorba, am adăugat un articol din Legea Sănătății 131 prim litera pe care prevede inclusiv transmiterea către organisme internaționale și totodată am dat situațiile în care, prin constituirea acestei baze de date, fără acordul persoanei vizate, se pot ajunge la niște abuzuri foarte, foarte neplăcute, ca să nu zic mai mult. Asta este întrebarea este dacă considerați că transmiterea de la medicul cu care pacientul este față în față către oricine altcineva este sau nu abuzivă în condițiile în care pacientul nu-și dă un acord exprimat, concis. Asta este. Exact. Fără acordul explicit așa și v-am făcut și completarea. 131 prim apare în... Din legea 95. Legea 95 au fost niște adăugări ulterioare, nu știu, așa l-am găsit în lege. Da? Nu știu. Mai este domnul doctor... O întrebare, vă rog frumos. Nu se aude, nu se aude. Nu se aude. Nu se aude la microfonul de aici, vă rog. Auziți? Nu. Spuneam că cel mai bine ar fi să trimiteți donațiile noastre, să căutați exact ce anume vreți. Merge microfonul. Nu merge. Este posibil 131 prim de care vorbiți cu noastră să se regăsească sub forma unui alt articol. Deci de asta vă rog colega mea să verificați și să ne transmiteți. Este posibil, asta, așa, cu forma aceasta era în urmă cu un an și ceva. S-au modificat multe lucruri. S-au mai modificat, e posibil să aibă o altă numerotație. Da. Există prevedere. Vă rugăm să ne transmiteți pe adresa instituției, puteți să trimiteți și pe mail avp@avp.ro. Asta e adresa. Și să întrebați ce anume. Și ați făcut referire și la articolul 23, dar nu știu ce anume. Articolul 23 din Constituția României, care spune că libertatea individuală și siguranța persoanei sunt inviolabile. Care... Adică a fost o adăugire a unora dintre guverne. E mai important să vedem dacă nu cumva 53-ul, respectiv îngrădirea exercitării unor drepturi, restrângerea exercitării unor drepturi, nu le cuprinde. Da, sunt mai multe, 23, Am înțeles, dumneavoastră nu sunteți jurist, dar încercați prin
dorința pe care o aveți de a clarifica anumite probleme să ne aduceți în atenție. Am înțeles și apreciem și vă mulțumim. Doamna Roxana, să știți că noi nu suntem juriști, dar ca să nu încălcăm legea, am învățat să citim legea ca să ne dăm respectat. Foarte bine. Și Când nu înțelegem, punem întrebări. Nici noi nu suntem medici. Domnul doctor, deci poate fi la anumite implicate și... Doar răspuns punctual. Serverele care țin informațiile sunt la STS. A doua întrebare. Cine asigură mentenanța acestui soft sau acestui program? Personalul STS? Cine? Bun. Ce se întâmplă în cazul în care dosarele electronice dispar? Al treia. Este întrebarea pusă pentru următoarea situație. Anul acesta, dacă nu mă înșel, ori Olanda, ori Danemarca a pierdut în jur de 2 milioane de dosare electronice trimise de la o instituție la Ministerul Sănătății. Știți unde au ajuns? La ambasada Chinei. A doua zi dimineață l-au reprimit cu scuze și l-au umblat în ele. Vreau răspunsuri punctuale, nu dezbatere pe chestia aceasta. Întrebare-răspuns. Mulțumesc. Serverele sunt sau nu la STS? Serverele sunt la STS. Cine asigură mentenanța? Mentenanța, suntem încă în mentenanța sistemului informatic de către firma UTI, cea care a câștigat și Deci putea consta și... Cum a ajuns această firmă să asigură mentenanța? Deci este un contract de mentenanță pentru lipsa licitația pentru dezvoltarea proiectului. E vorba de mentenanță. Da. Deci, contractul de dezvoltare a presupus și mentenanța sistemului pentru 36 de luni. Care se termină mentenanța acum în aprilie 2017 și va trebui să facem o nouă licitație pentru ca cu altă firmă să completeze mentenanța sistemului. Dar, repet, nimeni nu poate accesa un dosar de pacient decât dacă se identifică în sistem cu semnătura electronică, este medic și aparține unei instituții medicale. În rest, nimeni nu poate intra să vadă niciun dosar. Informații tocmai oficiale în care reprezentanții ca se pot accesa puțin mai mult decât ce mi-a spus dumneavoastră. Deci, sub anonimat, anumite persoane din case de asigurări ne-au relatat că ei pot să știe exact cine, când și unde și ce se introduce. Sub anonimat. Acele persoane sunt extrem de credibile. Putem, am spus, cu acel modul de business intelligence, putem ști dacă un furnizor a transmis sau nu date în PS, iar pacientul este singurul care poate vedea în propriul dosar cine anume l-a accesat, ce medic, la ce dată și ce zi. Cred că domnul doctor se referă la specificația din pe ecran, da. Punctul M din ordonanța 1123, care este normele de aplicare ale acestui ordin, spune că utilizatorii sunt medici care își desfășoară activitatea într-o formă legală la furnizorii de servicii medicale acasă sau nu într-o relație contractuală cu o casă de asigurări de sănătate, toți pacienții și reprezentanții legale acestora, precum și persoanele desemnate de la Casa Națională de Asigurări și Ministerul Sănătății cu atribuții realizarea de statistici și rapoarte pe aceste persoane trebuie să fie publice ca să poată să răspundă. Ce fel de date sunt acolo? Date depersonalizate. Deci, am înțeles. Cine? Eu fac raport. Nu mi-apare dosarul Ionescu Popescu. Raportul spune sunt 8 milioane de dosare, sau pot să văd pe o boală, sau pot să văd pe un tip de furnizor. Și atunci care este atribuția Casei Naționale? Dosarul meu. Vrem să mai preluăm întrebări din sală. Este un domn, vă rog să spuneți. Aș fi dorit să pacient sau medic? Sunt pacient și totodată contribuabil la aceasta. Ca și toți ceilalți aici. Vreau
vrea să completez pe domnul doctor, care a spus că 2,3 milioane, de fapt sunt 5,3 milioane de persoane din Danemarca. Li s-a transmis datele către ambasada Chinei și aveau... Aveți și o întrebare? Da. Cum poate fi prevenită această problemă? Cum poate fi prevenită? Mai ales că hackerii am discutat cu programatori și au spus că datele sunt foarte nesigure. Deci pot fi oricum sparte poate fi prevenit un atac informatic prin care să se scurgă informațiile din dosarele electronice ale unora sau ale tuturor? Deci chiar programatorii spun că sunt putem solicita un audit de probleme de securitate ale sistemului, dacă se va decide asta la nivel de guvern, minister. Aici era problema auditului, pentru că am observat și pe HG-ul cu privire la implementarea proiectului, nu există semnătura unicei autorități care este independentă și care are în competențe verificarea modalității în care se prelucrează datele cu caracter personal. Acest audit trebuia făcut înainte de promulgarea HG-ului, înainte de implementarea sistemului, înainte ca aceste date să fie trecute pe server. Sau există și nu știu eu. Vă rog frumos, o puțin. Sunt și alți oameni care vor să întrebă. Este o întrebare legată de securitatea informațiilor. Ați afirmat că tot este extrem de sigur. Vă rog să-mi spuneți, din ce motiv Casa Osnaș a interzis tuturor medicilor de la Casa Osnaș care lucrează în contract să aibă acces la DES și să nu lucreze decât offline. Ei nu au voie să urce nimic în DES, nimic online. Tot sistemul ca Osnaș lucrează offline. De ce? Păi de ce să mai Asta este decizia și noi de la informațiile este nevoie de un articol special în lege. Domnul doctor de acolo și apoi ne ducem mai departe. Domnul doctor, dacă sunteți medic, Bună dimineața, nu sunt pacient. Bun, vă rog, adresați-mi. Sunt software engineer și software architect, deci aș vrea să pun câteva detalii, câteva întrebări tehnice. Și trebuie să fac datoria în a arăta câteva pericole ale acestui sistem. Aș vrea să nu ne focusăm foarte tare pe detalii de implementare și să privim puțin la nivel mai înalt. Adică, știți vorba aia, nu vedem pădurile din cauza copacilor, da? Au spus foarte bine înainte câțiva vorbitori despre datele pierdute din Danemarca. Aceste date au caracter complet. Și, da, 5,3 milioane de oameni au avut datele pierdute la China. Cu toate analizele medicale, grupa de sânge, toate detaliile. Ar trebui să privim asta corelat cu datele Organizației Mondiale a Sănătății, care spune că traficul internațional de organe este în creștere. Și este un trend. Și acum, aceste baze de date vor fi sparte mai bine sau mai târziu. Eu, ca informatician, vă garantez treaba asta. Deci, când spune statul român că datele astea nu au fost să fie sparte, sunt sigure, sunt minciuni, sau oamenii nu știu ce vorbesc. Vorbim despre Sony, firma Sony, deci, uitați-vă puțin cum arată sistemul informatic în România. Deci, intrați în poșta română, că intrăm în anii 90, intrați chiar la NASA, la orice primărie și vedeți la ce nivel informatic este statul român. Deci nu se poate compara statul român cu firma Sony, ca și protocol de securitate și ca și profesionalist în IT. Firma Sony a pierdut 77 de milioane de date financiare, parole și alte date strict personale în anul 2011. Deci 77 de milioane de utilizatori. Puteți să căutați, este publică informația. În 2007, marea firmă TJX Companies a pierdut 45,7 milioane de user toate datele lor bancare. Trebuie să mă înțelegeți un lucru. La un furt de genul ăsta de date, se pot face lucruri. De exemplu, pot fi anulate cardurile bancare, pot fi schimbate parole, deci se poate minimiza papa. În momentul în care vor fi sparte datele medicale, nu se mai putea face nimic, pentru că grupa mea de sânge, tot istoricul meu medical, e la fel, n-ai ce să mai schimbi. Când au ajuns datele astea pe mâna traficanților internaționali de organe, fiecare dintre noi va fi în pericol, iremediabil. Nu mai poți schimba parola, nu mai poți anula datele alea sunt acolo. Lucrurile astea nu sunt SF, puteți căutați datele din Organizația Mondială a Sănătății. În încheiere, din respect pentru invitați, pentru că sunt foarte mulți și, sincer, vă felicit pentru că ați organizat această conferință și vă mulțumesc atât
celor care sunteți pro-test și celor anti-test, care distinși și invitați din fața noastră, pentru că ați venit și consider că o dezbatere civilizată este esențială pentru găsirea unei soluții civilizate și democratice. Mulțumim foarte mult pentru opinia. Vreau să închei câteva date, repet, de la Organizația Mondială a Sănătății, ca să vă dați seama despre ce sume vorbim. Pe piața neagră, o inimă costă aproximativ 425.000 de lire. Un plămân costă aproximativ 200.000 de lire. Un rinichi costă aproximativ 105.000 lire. O cornee e mai ieftină, costă decât 15.000 de lire. Un ficat costă 105.000 lire. Putem să continuăm. Ideea este că sunt date care există un trafic internațional de organe și mai devreme să mai târziu toate datele astea vor ajunge până celor care trebuie. Și eu cred că miliardarii pe moarte abia așteaptă să pună sistemul ăsta ca să mai știe. Mulțumim foarte mult! Această temere referitoare la transmiterea datelor în test. Vreau să mai și faptul că nu ar trebui să spunem că dacă toți ceilalți o fac, trebuie să o facem și noi. Uite, Danemarca a făcut-o și asta ce s-a întâmplat. Mulțumesc! Dacă mă permite să răspund puțin domnului, sunteți inginer de software, ar trebui să știți că datele astea medicale nu înseamnă că din ele poți să extragi compatibilitatea cu un anume doritor de organ. Nu extragi compatibilitatea. Trebuie să ai teste de compatibilitate acolo. Face toată populația teste de compatibilitate. Dosarul va evolua în timp. Nu. Din dosarul ăla nu veți putea extrage. Pentru că sunt teste de compatibilitate specifice. Nu e suficient să aveți grupa de sânge aceeași cu a primitorului de organ. Așa e, nu deci, a arunca pe piață chestia asta este doar un mod de a inflama lucrurile. Bun. Pe de altă parte, dacă tot am luat microfonul, am să profit să vă spun câteva lucruri. Sunt două chestiuni esențiale aici, în discuție. Vă rog frumos, dă voie un minut să răspundă la întrebare. Este, chiar dacă nu ne place răspunsul, vă rog frumos, haideți să așteptăm, așa este civilizat și așa este o dezbatere. Mă permiteți să vorbesc și eu? Sau vreți să vă ascultați numai pe dumneavoastră? Sunt două chestiuni esențiale. O chestiune esențială este sau nu este benefic dosarul de nu, asta știm. Am auzit în sala asta că mi-a spus nu este benefic. Masonii a renunțat la internet, nu mai lucrează sistemul online pentru că i s-a întâmplat o băstăganie? Nu, băstăganie nu este sănătatea noastră. Mai ziceți o dată. Să nu amestecăm sănătatea cu băstăganiile, da? Vă rog foarte mult. Rămânem în urmă sau mergem împreună cu celelalte țări. Dacă stabilim, dacă decidem că rămânem în urmă, atunci renunțăm la dosarele electronice de sănătate. Nu, dar bine că rămânerea în urmă. Am spus clar că nu discutăm beneficiile că sunt evidente. Beneficiile sunt evidente. Că ce ne dorim sau ce nu vrem noi să acceptăm și am generat această mare controversă este felul cum a fost implementat. Și atunci trebuie să mai preluăm o întrebare. Cum a fost implementat? Acum lăsați-mă să ajung un pic și la chestiunea aceasta. Cum a fost implementat? Să nu apar de faptul că felul de instituții puteau să se manifesteze dacă aveau probleme cu felul de implementare legislativă din 2014, din 2013, din 2012, dar s-au sesizat abia în 2016, trecând peste acest aspect. Legislația poate fi îmbunătățită. Mai mult decât atât, s-au ridicat obiecții, s-au discutat în ultimele săptămâni despre ce anume se poate vedea în acel sumar de urgență, că până la urmă celelalte secțiuni ale dosarului pot fi făcute în așa fel încât să nu le vadă nimeni. Singura secțiune care se poate vedea... Nu. Își asumă acel responsabilitatea în momentul în care le-a